Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicul în Alban. Voi vorbi în acest tutorial despre dovlecel. Sună așa mai a poveste, dar nu vorbim de povești, vorbim despre lucruri clare, cum se cultivă dovlecelul, ce trebuie să cunoaștem ca să avem satisfacție atât în consumul propriu pentru familie, dar și pentru a face ceva bani în condițiile în care mergem pe piață. Voi enumera câteva subtitluri ca să vedem dacă avem o cronologie în această prezentare. Nu știu dacă voi reuși să respect cronologia sau numărul elementelor de prezentare, dar poate veniți dumneavoastră în completare cu întrebări după aceea. Voi vorbi despre sămânța, numărul 1, procurarea seminței, 2, formarea răsadului, 3, despre plantare, distanța între plante și celelalte elemente, udatul, după care urmează tratamentele fitosanitare specifice culturii de dovlecei și nu în ultimul rând despre recoltare și calitatea produsului, calitatea dovlecelului, care să fie bună pentru consum. Bun, să începem cu începutul, vorbim despre sămânță. Sămânța este unul din factorii determinanți, clar. Dacă vreți să avem o producție bună de dovlecel, să arate bine dovlecelul, luăm unul de aici, așa arată un dovlecel bun. Acum, ca să obținem acest produs, trebuie să alegem sămânța. Sămânța nu se procură de la supermarket. Sămânța este scumpă și se procură de la magazine de specialitate sau online și să ia numai sămânță de hibrid produsă sau înmulțirea întâi, F1. Sămânța ieftină nu vă încurcați cu ea că nu produceți dovlecel. 2 la mână. În momentul în care achiziționați o sămânță bună, e mai scumpă, dar aveți acolo și caracteristicile dovlecelului respectiv, adică dimensiunea lui, forma și culoarea. Ca și dimensiune poate să varieze de la 10-12 cm până la 30 de cm. Ca și formă poate să fie cilindric, așa cum este aproximativ cilindric, sau poate să fie bombată în capăt și încoace o pierdere a dimensiunii, sau poate să formeze becuri, sau poate să fie sub formă de rozete și așa mai departe. Important este ca noi să alegem caracteristica care ne avem noi nevoie. Culoarea, la fel, poate să fie un verde crud, cum este acesta. Sunt alte soiuri care au o culoare albă, alții sunt cu o culoare verde închis, zucchini și așa mai departe. Deci noi avem posibilitatea, în condițiile în care luăm o sămânță bună, să ne alegem și caracteristicile produsului de care avem noi nevoie. Trecem la obținerea răsadului. Este recomandat și vă recomand să faceți răsad în ghivece mici, în pahare mai late, un pic mai mari decât în ghivecele pentru ardei sau roșii. Nu să facem semănatul direct în câmp, pentru că este riscul foarte mare ca coropișnița să mănânce această sămânță. Sămânța e scumpă, chiar dacă e tratată, o mănâncă și atunci este nevoie ca să obținem răsad pentru a ne feri de acest impediment. Plantatul. Plantarea se face când dovlecelul obținut în ghiveci are 2 frunze, 3 adevărate. Atât, nu mai mare. Dacă depășim acest nivel, intră într-o perioadă de îngălbenire, suferința la transfer este mai mare și avem un mic declic, avem o întârziere de pornire în vegetație acolo unde l-am plantat noi. Mergem mai departe. Am spus mai înainte că voi vorbi despre sistemul de irigare. Indiferent câte plante avem de plantat, dacă avem 3, 4, 5 plante sau o suprafață mai mare, eu vă recomand să folosiți plantarea pe straturi cu mulci, adică cum avem noi aici, vedeți? De exemplu, aici vedeți dumneavoastră, avem dovlecelul respectiv, dar sub el avem acest mulci, această folie. De ce avem nevoie de acest mulci? Vedeți dumneavoastră, mulciul, unul că îl folosim pentru a preveni evaporarea apei, deci avem o umiditate mai constantă față de terenul liber. 2 la mână, putem să administrăm îngrășământ în apă fără să-l irosim pe anumite suprafețe întinse. Și 3, dovlecelul este mult mai curat atunci când recoltăm de pe această suprafață. Deci, indiferent ce număr de plante avem, vă recomand să folosiți mulci. Și pentru 3 plante punem acolo 2 benzi de picurare, stânga-dreapta, deci nu o singură bandă, nu un singur tub, 2, unul stânga, unul dreapta, ca să avem o irigare completă și în stânga și în dreapta plantei. Udarea se face cel târziu la 2 zile. Deci la 2 zile asigurăm apă și în apa respectivă asigurăm și hrană. Pentru a hrăni bine dovlecelul, ca să aveți rezultate bune, să fiți mulțumiți din toate punctele de vedere, trebuie să
folosiți îngrășământ. Dacă aveți posibilitatea ca înainte de a pregăti terenul să administrați îngrășăminte, gunoi de grajd învechit, este super, super bine. Dar dacă vedeți că dovlecelul suferă și face această formă de bec, asta înseamnă că nu avem îngrășământ. Și atunci trebuie să administrăm îngrășăminte chimice, dar și aici trebuie să aveți grijă să folosiți îngrășăminte de calitate care conțin și microelemente. Adică în afară de acel NPK, care trebuie să fie, să spunem așa, pentru neprofesioniști, trebuie să fie un echilibru între azot, fosfor și potas, adică 20-20-20 sau 16-16-16 plus microelemente neapărat. Acum, trecem la următorul subpunct al acestei informații și vorbim despre tratamente. Dovlecelul are nu foarte multe tratamente, dar avem grijă pentru că e sensibil la făinare și la afide. Deci avem doi dușmani care sunt mai importanți. Face și păianjeni, acarianul roșu, dar în condiții mai rare, condiții mai grele. Adică să spunem așa, când e secetă multă, nu avem umiditate și atunci vine și acarianul. Dar acești doi factori sunt cei mai importanți, afidele și făinarea. Substanțele de care aveți nevoie pentru aceste boli și dăunători le găsiți permanent la orice magazin la care vă adresați. Bun. Mergem mai departe și ajungem la recoltat. Recoltatul este o lucrare foarte, foarte importantă. În afară de faptul că trebuie să știm când recoltăm dovlecelul, trebuie să știm și cum îl rupem de pe vrej. O să vorbesc mai la sfârșit. Prima dată trebuie să știm în felul următor. Dovlecelul este bun pentru consum la un moment dat. Care e acel moment dat? Atunci când este din faza precoce, când el e în creștere, în dezvoltare, când el încă nu și-a asimilat elementele necesare pentru a fi un aliment, să spunem așa. Are 3 perioade, de fapt, de creștere. Prima dată când are perișori pe el și ne uităm aici, dacă vreți dumneavoastră. Și fiți atenți aici, vedeți dumneavoastră, dovleceii ăștia de aici în creștere, fiecare. Ăsta e numărul 1, să spunem, în ordinea nașterilor. Ăsta e primul 1, ăsta al doilea, ăsta al treilea, ăsta al patrulea. Aici avem al 5-lea, al 6-lea și așa mai departe, al 7-lea, foarte mic aici, dacă vă uitați, aici se vede și ăsta în evoluție. Deci avem 7-8 dovlecei care toți stau la rând să ajungă la recoltare. Acesta de aici, primul, vedeți, are o suprafață lucioasă. O suprafață lucioasă, netedă. Ăsta este bun de recoltat. Se poate lăsa încă o zi ca să ajungă la nivelul acesta, vedeți? Că asta e dimensiunea lui caracteristică de soi. 22 de centimetri. Ăsta are încă 18-19 centimetri. Mai durează încă o zi, deci mâine dimineață se recoltează acest dovlecel. Următorii au niște perișori pe ei, niște asperități, niște perișori foarte fini. Nu știu dacă se vede la... Ia să rup unul să-l vedem. Dacă se vede pe cameră. Au niște perișori foarte fini. Asta înseamnă că el nu a ajuns în faza lui de a fi propriu consumului. Deci este important să știm noi când recoltăm dovlecelul sau dacă îl cumpărăm eventual de la piață, care dovlecel este bun de consum. Am spus așa, are 3 perioade lui de evoluție. Atunci când este tânăr, încă nu este bun pentru consum, v-am arătat înainte, au acei perișori și o culoare mată. Următoarea etapă este maturitatea de consum, adică el este lucios, nu mai are perișori și are o dimensiune corectă. A treia etapă este etapa de maturitate biologică, atunci când sâmburii deja au o structură tare, iar culoarea lui nu mai este acel verde deschis, este o culoare albă și coaja este mai dură, mai tare. În faza de consum, în schimb, trebuie să aibă dimensiunea caracteristică, să aibă culoare lucioasă, un verde crud sau culoare crudă, da? Culoare crudă, dar luminoasă. Când atingem cu un obiect sau cu unghia pur și simplu așa, imediat lasă urme, vedeți dumneavoastră, lasă urme foarte, foarte repede. Asta înseamnă că produsul este proaspăt și bun pentru consum. Semințele din interiorul acestui produs, în faza în care este bun pentru consum, ele sunt, dar sunt într-o fază foarte tânără, adică au culoare aproape transparente, un galben pai transparent, sunt crude. Nu se aleg atunci când vrei să le prăjești, să coși dovlecelul. Vedeți, așa arată. Lumea spune că nu sunt buni dovlecei ca o semințe, dacă se uită la ceea ce vă arăt eu acum. Este greșit. Un dovlecel care nu are zămăslit această sămânță la dimensiunea asta, nu este bun pentru consum. Dar dacă depășești această fază, la fel nu mai este bun de consum.
Adică este bun din consum, dar nu are calitatea care trebuie. Vrei să faci un doblecel copt, vrei să faci un doblecel la grătar, vrei să faci o tartă, doblecelul trebuie să fie la maturitate de consum. Nici foarte mic, foarte tânăr, dar nici să treacă de perioada asta de maturitate de consum, pentru că se aleg semințele atunci când vrei să faci unele preparatele. Bun, am vorbit despre calitatea lui, trecem la ultimul subpunct și anume la tehnica de recoltare. Am spus, avem grijă să nu lăsăm să îmbătrânească. Noi luăm prea tine, dar să vedem cum îi rupem de pe tufă, de pe curpenul respectiv, de pe vrej. Vedeți dumneavoastră aici, avem doblecelul. Când îl apucăm în mână, cu multă siguranță, nu cu două degete să lăsăm urme, ci cu toată palma, aplecăm vrejul în jos, vedeți, îl aplecăm în jos ca să aibă priză la sol, nu în aer, și îl răsucim în stânga sau în dreapta și facem o rupere corectă, vedeți? Dacă nu facem această execuție, adică nu-l ținem presat pe sol și îl ridicăm în sus, e posibil ca vrejul să se răsucească odată cu doblecelul și să se rupă de aici. Indiferent de porțiunea unde se rupe vrejul, că e mai de la bază, că e la mijloc sau în partea superioară, dacă vrejul a fost rupt, această plantă nu mai este valabilă, deci ea nu mai produce nimic. Deci respectăm toate punctele ca să avem cultură foarte bună, să avem satisfacții, să avem și mulțumiri sufletești, dar și randament economic în condițiile în care trebuie să mergem la piață. Am spus la început că sunt multe soiuri cu multe forme. Nu vă încurcați cu forme dubioase, adică sub formă de rozetă, sub formă de trandafir sau alte minuni. Astea sunt pentru ornament, pentru cultura noastră personală, să ne simțim bine dacă avem o tufă singură. Dar pe piață, dacă mergem pe piață să facem bani, trebuie să avem produse de calitate așa cum arată ăsta. Dacă ai o formă ciudată, nu cumpără nimeni sau poate cineva tot așa pentru să se simtă bine să-l pună la fereastră. Dacă are o formă conică, la fel nu este vânzare, nu-l ia lumea. Dacă este sub formă de bec, la fel nici atât. Și în momentul când ajungi la piață, dacă nu ai un produs bun, de calitate, pe care lumea să-l accepte, să-l cumpere, imediat te întristezi pentru că nu merge piața. Și în momentul când te-ai întristat, lumea observă. Când te-a observat că ești supărat, că ești frustrat, nu mă mai oprește. Trece și merge mai departe. Dacă ești deschis la față, pentru că ai un produs bun, lumea vine, comunică, are nevoie de noi elemente pozitive și din partea dumneavoastră este pozitiv, el este pozitiv, relațiile se stabilesc foarte bine, armonie bună, treaba merge, clientul dă bani, nu lasă niciun ciubuc, că deocamdată n-am ajuns în faza în care oamenii să lase și acolo un bănuț în plus, așa cum lasă la restaurante. Din păcate, din păcate, pentru că la noi munca este mult mai grea decât la ospătari, dar nu avem acest privilegiu. Bun, asta rămâne de văzut. Până atunci vă mulțumesc tuturor pentru felul în care mă urmăriți, pentru consecvența în care mă urmăriți. Vă mulțumesc pentru like-uri. Vă mulțumesc pentru că v-ați abonat pe acest canal de informații, gratuit de altfel. Vă mulțumesc pentru distribuții și nu în ultimul rând vă mulțumesc pentru că ați accesat și butonul cu mulțumiri. Până data viitoare, la revedere și succes pe toată linia!